Acum, pentru că avem o altă informație de ultimă oră, mai puțin de 12.000 de vaccinuri au fost făcute astăzi, în ziua în care autoritățile anunțau că imunizarea va lua avânt. Au fost deschise noi centre, dar rezultatele nu sunt cele așteptate. România a folosit mai puțin de 10% din dozele primite, iar săptămâna aceasta așteptăm să mai vină încă 140.000 de vaccinuri. Raluca Bârcă urmărește toate centralizările venite de la cei care fac vaccinarea. Bună seara, Raluca! Ar fi trebuit să avem 20.000 de vaccinări astăzi. Bună seara, Andreea, bună seara, doamnelor și domnilor. Într-adevăr, acesta este numărul sperat, numărul de persoane imunizate pe fiecare zi, sperat de autoritățile de la noi. Nu știm în cât timp am putea ajunge la atâtea persoane imunizate într-o zi. Cert este că astăzi s-au deschis 90% dintre cele 370 de centre de vaccinare pregătite pentru personalul medical. Aici, în capitală, vă spuneam și ați fost alături de mine când am fost în trei noi centre de vaccinare. La Spitalul Dimitrie Gerota s-au efectuat astăzi 65 de doze. La Spitalul Fundeni, tot de aici din capitală, s-au efectuat 140, iar la Spitalul Colentina nu s-au efectuat mai mult de 10 doze în această primă zi de vaccinare pentru cele trei centre pe care le-am pomenit. Cert este că dacă autoritățile vor ajunge la acel număr de imunizări dorit, 20.000 în fiecare zi, se așteaptă ca la jumătatea lunii ianuarie să vedem deja începutul etapei a doua de imunizare. Asta înseamnă să fie imunizate toate persoanele din instituțiile esențiale și de asemenea toate persoanele care lucrează în centrele medico-sociale. Dacă ne uităm pe datele furnizate de autorități până la acest moment, au fost imunizate în România 13.596 de cadre medicale. Dintre aceste persoane, doar 37 au raportat reacții adverse, dar reacții adverse comune, și ne referim aici la durere la locul injectării sau febră, dureri de cap sau alergii.